Salutare, prieteni dragi, în ultima parte a vacanței noastre în Dolomiți. Astăzi am plecat în Austria și vrem să urcăm pe Grossglockner. Va fi o zi lungă și cu siguranță aventurile noastre nu se vor opri aici. După ce am trecut prin pasul San Antonio, am ajuns în oraș, doar că aici am avut parte de ceva stupefiant. Este vorba de alarma pentru avalanșe, despre care am aflat de la un magazin local că este în perioadă de mentenanță și se efectuează teste de funcționare. Am trecut peste și am continuat către pasul Monte Croce. Ajunși în San Candido, nu am putut să ratăm celebrul bob de pe muntele Baranci, în lungime de 1704 metri cu diverse trasee și tuneluri, diferența de nivel fiind de 314 metri. O experiență superbă ce o recomandăm cu încredere dacă ajungeți în zonă. La doar 20 de minute după frumoasa experiență de la bob, am încălecat înapoi pe motor și am intrat în Austria, pentru că traseul nostru țintea Grossglockner. Am pus destinația pe GPS și am urmat-o cu încredere maximă. Doar că nici de pe ecranul telefonului și nici de pe indicatoarele rutiere nu ne-am dat seama că eram ghidați către ghețarul Grossglockner
pe partea dinspre sud-vest, ceea ce însemna faptul că nu ne vom bucura de renumitul traseu Moto, de la care aveam cele mai mari așteptări ale zilei. Ce e de făcut acum? Rămâneți cu noi și veți vedea. Am urmat traseul și am ajuns la capătul drumului, mai exact la intrarea în Parcul Național Hoogtouwen, de unde accesul auto este interzis. Aici este poarta de intrare în munți a iubitorilor de călătorie, de ascensiune, de escaladă sau de sporturi extreme, deoarece, după cum se vede în imagini, în depărtare se observă ghețarul Großglockner, ce cu siguranță oferă amintiri de neuitat și în astfel de călătorii. Dar noi totuși suntem cu motocicleta. Ce facem? Ne întoarcem. La pauza de la cascada Stanislav ne uităm la ceas și ne dăm seama că, pentru a ne îndeplini dorința cu Großglocknerul dorit, nu prea mai avem timp astăzi și de aceea o vom lua înapoi spre Italia, mai exact spre Belluno. Doar că vom încerca să bifăm alte atracții pe noul traseu de întoarcere. Așa cum spuneam, alte atracții pe noul traseu de întoarcere, primul dintre acestea fiind Lago di Braies, o maestuozitate a Dolomiților situată la altitudinea de 1496 de metri, renumită pentru reflexiile luminii montane de la orele dimineții, când apa devine oglinda muntelui. În timpul celui de-al doilea război mondial, a fost destinația transportului deținuților din lagările de concentrare în Tirol. Cele mai frumoase și spectaculoase fotografii aici ies dimineața, un alt motiv care ne cheamă într-o nouă vacanță în Dolomiți. Ne luăm rămas bun de la Lago di Braies cu gândul de a reveni aici cu camperul și continuăm spre Cortina d'Ampezzo, pe unul dintre cele mai frumoase trasee liniare montane din Dolomiți.
Foarte mulți dintre noi venim acasă cu imagini și materiale video, strânse din fel de fel de locații care mai spectaculoasă și când le vedem ne dăm seama că nu e la fel ca în realitate. De aceea, vă spunem că imaginile nu reflectă nici măcar în procent de 50% frumusețea impunătoare a peisajelor montane de aici. În partea dreaptă observăm câteva dintre pistele părăsite de săritură în lungime cu schiurile, care acum sunt doar o amintire a Jocurilor Olimpice de iarnă din Cortina d'Ampezzo 1956. Continuăm prin peisaje superbe și gustăm maxim din această zi parțial ratată, dar ne bucurăm de ultimii 50 de km pe două roți prin Dolomiți. Am ajuns la Belluno și am parcat motocicleta, deoarece misiunea ei s-a încheiat pentru această vacanță și am ridicat drona pentru un ultim cadru cu Dolomiții, deoarece ziua de mâine ne va duce într-o altă călătorie, de această dată cu trenul. Dar oare unde? Imediat veți afla. Buongiorno a questo giorno che si sveglia oggi con me. Buongiorno al latte e al caffè. Buongiorno a chi non c'è. E il mio amore. Buongiorno de la Veneția! O destinație mult râvnită de noi, ce iată că astăzi am reușit să o atingem în cel mai rapid, ieftin și sigur mod cu trenul. Am început al nostru tur în orașul brăzdat de renumitele canale și am profitat atât de vremea caldă cât și de entuziasmul ultimei zile de vacanță.
Umblând prin frumosul oraș, găsim piața San Marco, piața centrală a Veneției. Aici găsim și cele mai frumoase clădiri ale orașului, Basilica San Marco și Palatul Dogilor. Piața este delimitată în partea de sud de două coloane aduse aici în 1170. Una are în vârf leul Sfântului Marcu, iar cealaltă statuia Sfântului Teodor. Renumitul restaurant Florian, ca întotdeauna, te atrage cu muzica live cântată de colaboratorii angajați ai operei din Veneția. Dacă ajungi în Veneția, trebuie să faci un tur al canalelor cu gondola pentru a vizita cele mai cunoscute hoteluri unde s-au turnat filme cerebre, cum ar fi Turistul, The Italian Job și multe alte clădiri cerebre. Prima clasă în care Mozart a studiat muzica, Puntea Suspinelor până la Grand Canal, bulevardul principal al Veneției, unde poți alege orice tip de călătorie pe apă. O experiență de neuitat care a bifat o altă mare dorință din ciclul Odată în viață. Ar fi foarte multe de povestit despre Veneția, dar noi ne rezumăm doar la atât. Și vă provocăm să veniți aici pentru a înțelege de ce acest loc este special. De pe podul Constituției, o construcție extrem de controversată, unde foarte mulți turiști s-au accidentat din cauza alunecării pe sticlă, noi surprindem ultimele cadre din Veneția, bucuroși de ultima zi propriu-zisă de vacanță. Bună dimineața! Azi pornim spre casă. Pe drum vom încerca să găsim alte locuri deosebite care să coloreze finalul călătoriei noastre. Primul dintre acestea este în Slovenia, la Vransko, la Muzeul Motocicletelor, unde te fascinezi de pasiunea unui om care are o colecție de motociclete asemănătoare cu renumita colecție de la Rădăuți a lui Alexandru Scheul. Ba mai mult, în urma discuțiilor cu proprietarul am aflat că sunt chiar prieteni. Dacă ești motociclist și nu ai fost măcar o dată la Rădăuți sau în drumul tău spre vest nu ai oprit la Vransko, cu siguranță acest hobby nu îl practici din adâncul sufletului. Intrăm în țară la ora 23:58 pe ultimele 2 minute de vinietă maghiară și ne cazăm la Oradea, deoarece a doua zi dimineață vizităm peștera Urcilor, ghețarul de la Scărișoara și ultimul obiectiv bifat fiind Salinda Turda. De acolo am mers întins direct spre casă.
casă, locul unde mereu ajungem plin de amintiri, entuziasm și bucurii. Locul unde rutina este colorată de trăirile din această călătorie minunată. Dolomiții nu vor fi doar o amintire frumoasă, ci și un obiectiv pe care dorim să îl vizităm din nou, cu altă ocazie, cu camperul. Vă mulțumim că ne-ați fost alături în acest tur și vă mulțumim că ne sunteți alături pe canal. Aventura noastră continuă și planurile pentru următoarea călătorie deja sunt în desfășurare. De aceea vă invităm să rămâneți aproape de noi cu subscribe pentru a fi abonați la toate noutățile noastre. Prieteni pe două roți, nu uitați! Ride safe și alege viața!